Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit la un nou episod din seria despre trup, minte și suflet, unde abordăm probleme despre sănătate și dezvoltare personală. Sunt Diana Todoruț, coach și terapeut prin hipnoză și astăzi, în sfârșit, o am alături de mine pe Melania Caitor, profesor pentru învățământul primar, scriitor de cărți pentru copii și trainer de scriere creativă. Melania Caitor nu este un invitat oarecare. Pe Melania o cunosc de o viață și avem o istorie împreună. Dar ce vreau să facem aici este să discutăm despre un subiect foarte important și anume creativitatea la copii. Și de ce este importantă să o dezvoltăm și cum îi ajută pe copii în viitor să se descurce cu provocările vieții. Melania, îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația mea și te afli astăzi alături de mine. Bună, dragă Diana! Îți mulțumesc tare mult că m-ai invitat și, într-adevăr, noi suntem prietene de o viață întreagă. Istoria noastră începe în copilărie și, poate nu întâmplător, am abordat subiectul ăsta despre creativitate, pentru că noi în copilăria noastră am fost foarte creative. Pe noi creativitatea ne-a ajutat să ne dezvoltăm și o să povestim pe parcursul acestei înregistrări despre creativitate. Așa e, și mă bucur că în sfârșit avem ocazia să vorbim despre această temă. Eu de ce consider că creativitatea este importantă? În afara faptului că noi ca oameni avem nevoie de latura artistică, în care ai nevoie de creativitate, pentru că nu poți deveni pictor, nu poți deveni muzician sau scriitor fără să ai acel impuls creativ. Dar mai avem nevoie de creativitate și pentru a fi în stare să depășim provocările vieții, pentru a găsi soluții la diferite probleme care ne apar în cale. Și creativitatea ne ajută să gândim cumva, deci fiind creativ ne ajută cumva să gândim în afara cutiei și să găsim soluții inedite pentru probleme inedite. Deci, Melania, ce este, după părerea ta, creativitatea? Da, este o întrebare foarte bună. De-a lungul timpului, foarte mulți oameni și-au pus problema ce este această creativitate, de unde vine ea, și s-au dat foarte multe definiții ale creativității, însă nu putem să acoperim fenomenul și să-l definim foarte strict, pentru că această creativitate diferă foarte mult de la individ la individ, diferă foarte mult de la epocă la epocă și se bazează foarte mult atât pe inteligența noastră, cât și pe spiritul nostru ludic, pe achizițiile pe care le avem noi deja ca și oameni, și sunt foarte mulți factori care influențează creativitatea. Pot să spun că de-a lungul timpului oamenii au studiat foarte mult creativitatea. În domeniul pedagogic, de exemplu, acolo unde profesez eu acum, foarte mulți pedagogi au stat și s-au aplecat asupra creativității, atât la copil cât și la profesor, cum putem să facem să transmitem informațiile într-un mod creativ, dar cum putem în același timp să și devenim persoane creative și să învățăm pe copii să devină creativi. Și atunci, cumva de comun acord, specialiștii, psihologii și cercetătorii, cei care se ocupă de domeniul acesta al creativității, au spus că primul om Homo sapiens, care a luat un os de jos și l-a transformat într-o unealtă, a fost primul om creativ. Și de atunci am tot început să ne construim diverse unelte. Și ca să ne construim unelte suntem creativi, devenim creativi, dar totuși această nevoie a omului, a primului om, să transforme un os banal și să-și dea seama că un os sau o bâtă poate să se transforme într-un cuțit sau într-o sabie cu care poate să ucidă un animal în pădure și să se hrănească,
a fost un mare salt creativ. Apoi toți specialiștii au spus că un alt mare salt creativ a fost momentul în care omul a inventat roata. Și de aceea este și zicala, ok, n-ai inventat tu roata. Și poate că de-a lungul timpului trăim tot felul de salturi creative la nivel de omenire, da? Poate chiar și în momentul acesta, prin inventarea inteligenței artificiale, iarăși suntem într-un salt creativ și iarăși dorim să ne procurăm o unealtă care să ne ușureze viața. Prin urmare, tendința omului dintotdeauna a fost înspre confort, înspre a-și ușura viața, dar ca să își ușureze viața, mai întâi a trebuit să iasă din zona de confort și să fie creativ, să inventeze ceva ca să poată să-și ușureze viața. Așa că după mine creativitatea o pun așa într-un fel, dacă mă refer strict tehnologic, la o invenție, da? O pun la egalitate cu un act artistic în care iei elemente vechi și cu elemente vechi poți să creezi elemente noi. De aceea se și spune că nimic nu este nou sub soare, totul este reinterpretabil și ca într-un joc de puzzle-uri sau de Lego, cum le place copiilor, să se joace Lego și să devină creativi, noi luăm elemente pe care le știm și facem combinații nemai întâlnite, nemai văzute și prin aceste combinații noi reușim să fim creativi, să aducem ceva care aparent este nou, dar în esență este vechi, pentru că se bazează pe ceva vechi. Însă, din când în când, există salturi creative ale omenirii din punct de vedere tehnologic. Dar nu numai din punctul ăsta ne interesează, ci și din punct de vedere artistic. Aici aria este foarte mare. Fiecare artist este creativ în felul său și își pune amprenta asupra artisticității sale. Deci nu poți să dai o definiție exactă a creativității, dar în mare cam tot știm despre ce este vorba. Așa, și pentru tine, Melania, ce înseamnă creativitatea pentru tine personal? Pentru mine personal, creativitatea este ieșire din zona de confort și acea disponibilitate de a-ți pune mintea, sufletul și inima la joacă, da? Și de a scormoni în conștient, în subconștient, în amintiri, în cunoștințele pe care le ai deja, ca să găsești o inovație, să găsești ceva nou, să faci lucrurile diferit față de ceea ce s-a făcut până acum. Practic, creativitatea este opusul clișeului, dacă vrei. Clișeul este ceva bătătorit, un drum pe care merg, pe care l-am învățat, pe care toată lumea merge ca și oile, iar creativitatea este un drum nou care poate să fie împânzit de pericole, poate să fie lipsit de confort, poate să-ți dea bătăi de cap, poate să fie riscant. Da? Dacă ne gândim la Marie Curie, care și-a riscat viața ca să descopere reactivitatea, exact. Da, este riscant, însă vine aici și cu o doză mare de pasiune, vine și cu o doză mare de obsesie, vine și cu o dorință de a crea ceva, de a pune amprenta în această lume, de a rămâne ceva în urma ta. Noi părinții suntem creativi, că primul lucru care rămâne în urma ta este copilul, care nu înseamnă doar copilul în carne și oase, înseamnă și copilul educat. Ca părinte, ți-ai pus creativitatea în joc, fiecare om își educă diferit copiii și atunci acolo ai amprenta ta asupra omenirii. Copilul acela învață de la tine anumite lucruri pe care el le va transmite mai departe, dar nu așa cum le-ai transmis tu, ci diferit. Și așa cum îmi dau seama din ce am discutat până acum, creativitatea poate să aibă mai multe forme. Odată este creativitatea artistică, da. Și alta este creativitatea tehnologică. Mai există și alte tipuri de creativitate? Există foarte multe tipuri de creativitate. Da, cea artistică este cea mai cunoscută și aici este un melanj între trăire. Cea artistică vine cu foarte multe trăire, foarte multe sentimente, emoție. O operă de artă, dacă nu te încântă, dacă nu-ți trezești o emoție, dacă nu vine cu ceva nou, trece pe lângă tine, nu lasă nicio amprentă. Există creativitate tehnologică, bineînțeles. Iei elementele cunoscute
și cu acele elemente cunoscute încep să le combine altfel, să le îmbini. Și aici foarte mulți oameni în domeniul chimiei, în domeniul științelor, da, au descoperit vaccinuri, radioactivitate, au creat explozibil și așa mai departe. Adică există foarte multă creativitate în domeniul ăsta tehnologic. Am creat computere, da? Am creat acum telefoane care sunt și computere. Am creat acum la nivel de omenire inteligența artificială, care aici lucrurile sunt foarte vaste. Aici putem face o emisiune separată, dar poate nu cu mine, poate cu un specialist în inteligență artificială, ar fi interesant. Deci creativitatea tehnologică vine și ea cu rolul ei. Apoi mai există creativitate antreprenorială, să zic. Există oameni care știu să-și dezvolte afaceri, știu să gândească în perspectivă, știu să planifice foarte bine lucrurile. Și a planifica ceva, până la urmă, este tot un act creativ. Pentru că poți să planifici așa cum planifică toată lumea, dar poți să faci o planificare ieșită din comun și atunci ești creativ. Creativ, până la urmă, este ceva ieșit din comun, din uzual, din pattern. Dar totuși se bazează pe un pattern. Adică își extrage seva și din vechi, da? Că nimic nu este nou sub soare, dar totuși totul este nou sub soare. Fiecare om când face ceva în stilul lui. Deci de aici putem înțelege că fiecare dintre noi este într-o oarecare măsură mai mare sau mai mică creativ. Chiar dacă poate unii nu-și dau seama de chestia asta, dar toți avem în noi sămânța asta de creativitate. Exact. Creativitatea este această capacitate de a genera idei noi, soluții noi, produse noi și originale, da? Inovatoare. Și cred că implică această gândire flexibilă și imaginație. Imaginația este foarte importantă în tot acest proces creativ, pentru că înainte să faci ceva, îți imaginezi ceva. Chiar și înainte să te apuci să scrii o carte, în capul tău se derulează tot felul de gânduri, tot felul de scenarii. Prima dată ți-ai imaginat, vezi ce te atrage, ce îți place, ce lasă o amprentă în sufletul tău, în primul rând. Și după aceea lași lucru creat de tine în lume. Dacă acel lucru nu atrage atenția sau nu prezintă interes, deși este cunoscut, atunci probabil că ai mers pe un pattern sau nu neapărat ai spus lucruri deosebite. Uite, de exemplu, dacă ne referim la Leonardo da Vinci și cu a lui Mona Lisa, da? Acolo atrage privitorul prin acea privire misterioasă a Mona Lisei. Ceva ce nu s-a mai pictat până la el. Ai menționat deja de 2 ori inteligența artificială și este o idee care mă frământă și pe mine. Este o ustensilă foarte utilă în viața noastră sau devine încet, încet, dar eu simt așa, eu am impresia că va avea un impact foarte mare în ceea ce privește creativitatea și imaginația. Pentru că dacă îi lăsăm prea mult pe mână aceste lucruri, noi vom deveni puțin leneși. Exact. Nu vom mai putea să ne dezvoltăm așa de bine imaginația și implicit și creativitatea. Ai pus punctul pe I, să știi, cu această remarcă, pentru că da, într-adevăr, nu ne putem baza pe inteligența artificială care știe foarte multe lucruri și care are o memorie fantastică, o capacitate de analiză fantastică, da? Însă noi trebuie să știm să folosim această inteligență artificială, să o facem unealtă. Da? Nu să devenim dependenți de ea, ci să o facem o unealtă de gândire, să ne ajute în gândire. Și da, putem să o invităm să ne ajute, da? Ține minte o grămadă de lucruri, de informație, dar noi trebuie să știm ce să facem cu această informație. Totuși, noi am creat inteligența artificială, nu inteligența artificială ne-a creat pe noi. Da, așa este, dar cine știe? În spatele hologramei nu știm ce există. Da, eu nu sunt deloc pesimistă în privința asta. Vreau să fiu optimistă și să mă păstrez optimistă și la fel.
odată ce, să zicem, acum lucrez cu elevii, odată ce elevii mei și-au însușit bagajul de cunoștințe necesar, odată ce elevii mei au învățat să devină autodidacți, odată ce au discernământ, deci noi ne naștem cu discernământ spre deosebire de inteligența artificială, da? Vom putea să ne folosim foarte bine de această inteligență dacă vrem să ținem minte ani, date, lucruri pe care noi nu le putem memora, nu avem așa o capacitate mare de stocare în creierul nostru, dar avem o mare capacitate de analiză, de creativitate, de a povesti, avem o mare capacitate de a fi supraviețuitori și așa mai departe. Dacă o folosim corect, este o unealtă foarte bună. Dacă ne lăsăm, gata, lasă că știe ea mai bine, nici nu știm ce să o întrebăm. Poți să faci un experiment și dacă vrei să scrii o lucrare despre literatură, de exemplu, și pui un om care nu are nicio treabă cu literatura, nu a citit prea multe cărți, prea multe romane și întreabă inteligența artificială despre un scriitor sau altul, crede-mă că nici nu știe ce să le întrebe. În schimb, dacă ai terminat o facultate de profil și nu-ți mai aduce aminte un an sau o epocă, dar cunoști lucrurile, poți foarte bine să te folosești de inteligența artificială mai mult, poți să-ți dai seama dacă răspunsurile pe care ți le-a dat, ți le-a furnizat sunt corecte, sunt în acord cu ce știai tu despre fenomenul sau despre lucrul respectiv, despre cartea respectivă, despre scriitorul respectiv. Trebuie să învățăm în continuare lucruri noi, trebuie să stăpânim în continuare informație ca să iei acest instrument foarte complex și să-l folosești. Da, trebuie să știi cumva să poți pătrunde în mintea inteligenței artificiale și să-i pui întrebările astfel încât să le și înțeleagă în mod corect. Exact. Și eu o văd așa în domeniul literaturii ca pe o imensă bibliotecă. Și într-o bibliotecă, dacă sunt neavizat, tot pot să mă pierd. Dar dacă nu știu nimic, intru și văd cum aleg cărțile, după copertă, după mărime. Se poate și așa, de ce nu? Poate o imagine sau o formă te inspiră. Da, uneori te mai aleg și cărțile pe tine când ești în librărie și vezi o copertă și un titlu care îți atrage atenția și zici, ok, cartea asta este pentru mine. Dar dacă vrei să faci o lucrare, o cercetare, atunci ai nevoie să mergi la țintă, să știi exact unde te duci, ce vrei să cauți și ce vrei să descoperi. Crezi că vom avea probleme în a discerne o carte scrisă de un creier real și un creier al inteligenței artificiale? Cred că găsim anumite indicii atunci când cartea este scrisă de inteligență artificială, pentru că și eu am făcut acest experiment, am cerut inteligenței artificiale să-mi scrie o carte de povești pentru copii și cu personaje și am dat niște indicații, adică i-am dat o structură. Mi-a scris o carte destul de reușită, dar simțeam că îi lipsește ceva. Îi lipsea acel je ne sais quoi care să mă facă să zic da, este o carte bună. Îi lipsea tocmai acel sentiment, acea emoție. Din nou. Emoție, da? Și fără emoție în domeniul ăsta artistic nu prea poți să răzbați. Și acum, pentru că discuția a luat un pic pe un alt făgaș despre inteligența artificială mai mult, care este oricum, cum ai spus tu, o discuție și asta interesantă și care ar ocupa destul spațiu, zic totuși să ne reîntoarcem la copilași. Exact. Da, exact. Ei trebuie să fie pregătiți pentru acest viitor și poate că nu întâmplător ne-a venit în minte această temă de inteligență artificială. Da? Trebuie să-i pregătim din foarte multe puncte de vedere, să le dăm atât informațiile necesare, dar mai ales deprinderile necesare, capacitatea de a învăța și capacitatea de a discerne binele de rău, informația falsă de informația adevărată și așa mai departe. Apoi, trebuie să învățăm și lucru cu tehnologia, lucru cu un computer, cu un program, chiar și în pictură.
sunt foarte multe programe care te învață să faci anumite lucruri artistice. Dacă vrei să faci desene animate, de exemplu, care este o meserie foarte creativă, la fel, ai nevoie de calculator. Trebuie să-i pregătim, bineînțeles, și din punct de vedere tehnic, da? Dar și al informației, dar în același timp trebuie să îi învățăm abilitatea de a avea inteligență emoțională, da? Să-i învățăm și să lucreze cu sentimentele, să le stăpânească, să știe despre ele, să le transpună într-un act artistic și apoi să-i învățăm să învețe. Adică nu putem să spunem gata, avem inteligență artificială, copiii se vor descurca cu această inteligență artificială. Nici pe departe. Mie îmi place să cred că vom fi stăpânii în continuare ai planetei și ai aceste inteligențe artificiale, nu că ne vom lenevi într-atâta încât să devenim inculți sau să luăm totul de-a gata. Da. Și cum rămâne cu copiii? Cum reușim să-i inspirăm și să îi conducem pe drumul de început al vieții, astfel încât ei sunt inițial creativi, deci astfel încât să nu-și piardă creativitatea mai încolo în viață și încă să o și dezvolte. Deci cum facem lucrul ăsta? Cred că ți-amintești că eu, în momentul în care am început cursurile de scriere creativă, sloganul meu era povestea e în ADN. Și acum, dacă stau de vorbă cu tine, îmi dau seama că nu doar povestea e în ADN, creativitatea este în ADN. O avem, ne naștem cu ea și prima formă de creativitate este momentul în care începem să ne jucăm. Jocul este apanajul creativității. Copilul se joacă, își imaginează situații, se imaginează pe sine în diverse situații, își imaginează o grămadă de jucării sau primește o grămadă de jucării cu care se joacă în zilele noastre. Dar cel mai frumos aspect al creativității, și tu știi că noi am fost mici și nu aveam jucării, este momentul acela când copilul, dintr-o sfoară, o bucată de carton și un rest de perdea, își face ceva, își creează o jucărie. Practic își creează o unealtă cu care să se joace. Își creează o situație de joacă și atunci devine creativ. Te joci în funcție de copilul cu care te joci, în funcție de situația în care ești, în funcție de starea emoțională în care te afli în momentul respectiv. Că odată te joci mai, eu știu, posomorât și ai alte scenarii, altădată ești mai vioi și mai plin de energie. Este un fenomen viu, este ca și viața. Viața este creativă în sine și viața este creativitate în sine. Așa este și jocul la copil. Jocul la copil este prima formă de creativitate, cea mai importantă, cea mai frumoasă și de acolo ne extragem seva pentru activitatea de învățare ulterioară. În primii ani ai școlii și în grădiniță, copiii învață ajutați de poveste. Concretul poveștilor îi transpune într-o lume care poate fi așa cum este lumea noastră, dar totuși este diferită și copiii acceptă acea diferență. Acceptă diferența pentru că imaginația începe să lucreze. Ca să înțelegi o poveste, trebuie să lucrezi cu imaginația ta, trebuie să-ți imaginezi lucrurile pe care le auzi. Chiar dacă vezi doar un desen, tot trebuie să-ți mai imaginezi ceva pe lângă desenul acela. Imaginația și jocul ne ajută în primii ani ai copilăriei să învățăm pe copii lucruri. Îi învățăm în joacă. Da? Pur și simplu se lasă duși de val, de poveste și poveștile pe care le alegem ca părinți, ca profesori, trebuie să fie povești care au un mesaj puternic și care îi învață pe copii lucruri bune și îi învață cunoștințe adevărate și îi învață să devină oameni buni și oameni valoroși pentru societate. Și cum facem asta?
Cum reușim punându-ne în să situația de învățăm? joacă și ne jucăm împreună cu el. Știm cu toții că există o structură a poveștilor. Da, există eroi buni, eroi răi, există personaje, există un parcurs al eroului, o transformare și atunci am luat niște... Chiar scrie pe el joc de creativitate și limbaj, da? Inteligența creativă. Da. Și aici avem diverse cartonașe pe care le putem lua și avem locuri unde se poate întâmpla acțiunea, da? O pădure sau un castel. Avem obiecte care pot apărea în povești, o cheie cu care deschidem un castel și ne imaginăm ce este înăuntru. Avem un inel care poate fi dat unei prințese. Avem o pădure mai posomorâtă, iarna nu este chiar așa de prietenoasă. Deci, practic, copilul, prin imaginile acestea, primește niște ingrediente. Exact. Și el creează atunci din aceste ingrediente povestea, cum ar veni. Exact, da. Acestea sunt ingrediente și aceste ingrediente ne ajută, da? Ne ajută. Copilul nu are un limbaj foarte bogat când este mic și atunci el, chiar dacă își imaginează lucruri, nu poate să le exprime întotdeauna, dar în momentul în care îi pui aceste cartonașe și el alege câteva, e clar că el are niște preferințe acolo. Și alegând anumite personaje, anumite cartonașe și anumite personaje, anumite locuri, da, că îi plac lui, da, putem crea povești cu ele. Uite, am găsit și o baghetă magică aici. Deci sunt foarte multe, o barcă, da? El așa, și asta este o joacă. Joaca este legată cumva și de principiul hazardului, puțin. Adică hai să vedem ce găsim și cu ce ne jucăm astăzi. Și ne jucăm cu asta, cu asta și cu asta și începem să le dăm sens lucrurilor și obiectelor pe care le găsim. Și dacă am mai ascultat în viața noastră de copil povești, noi deja avem o structură acolo în creier, că poveștile toate au o structură bine definită. Pe structura aia începem și brodăm. O altă modalitate de a le dezvolta imaginația este jocul de rol, în care îi îmbrăcăm pe copii în diverse personaje și tu ești prințesă, tu ești Spider-Man, tu ești așa, poate nu-și mai aduce aminte. El a văzut desene animate, filmulețe, că acum toți copiii văd. I s-a citit, da? I s-au citit povești, da? Dar nu l-ai pus să-și imagineze și să devină creativ decât în momentul în care l-ai pus în situația de joc. Acum tu ești Spider-Man, tu ești Albă ca zăpada și avem și un purceluș. Hai să vedem cum creăm noi o poveste nouă cu Spider-Man, Albă ca zăpada și un purceluș. Și tot așa prin joc, mișcare, creativitate și imaginație, reușim să creăm o poveste nouă. Și pentru că ai menționat jocul, din câte simt eu așa, jocul nu are un scop în sine. Jocul este procesul prin care copilul trece prin diferite stări, să zicem, da? Dar nu are o finalitate, nu vrea să atingă ceva prin jocul ăla. El este în moment și se joacă. Da, exact. Este modalitatea lui de a experimenta. Și după aia, în momentul în care copilul s-a plictisit de joc, de fapt s-a plictisit de o anume experiență. Are nevoie de alta și atunci el își creează, dacă este un copil creativ, căruia i s-au dat așa ceva, obiecte din care el să facă jocul și să creeze o poveste, o întâmplare, o situație, atunci copilul este creativ. Dacă i s-a dat un joc pe calculator unde totul este creat și el doar apasă pe butoane și se amuză de joc, atunci nu este creativ. Deci copiii trebuie să ajungă să fie creatori ai jocului, nu consumatori ai jocului. Adică nu să consumi un joc, ci să creezi un joc. Atunci ești cu adevărat creativ, atunci actul jocului este cu adevărat important. Da, putem să ne și jucăm așa ca și relaxare, dar să nu fie asta un obicei. Ți-amintești de câte jocuri ne jucam noi și inventam pe loc regulile jocului?
Ți-amintești că ne jucam inclusiv de-a gimnastica, în care noi eram Nadia Comaneci, era una din America, cum o chema, ajută-mă dacă mai ții minte. Îmi scapă numele acum, nu mai Așa, mi-amintesc. Nici eu nu mi-am amintesc, dar noi eram pe rând, când gimnaste, când arbitru, ne dădeam note, adică ne jucam de-a gimnastele. Pentru că asta am văzut, ni s-a părut interesant și am recreat jocul, am pus reguli. Știi că aveam reguli, le trasam cu creta, n-ai voie, Da. ne făceam bârnă pe asfalt, pe unde mai aveam și noi asfalt, nu aveam voie să depășim bornele respective, că eram depunctate, adică ne cream noi două regulile jocului. Exact. Două sau trei sau câte eram, că mai era și Viorica și mai erau și alte fete cu care ne jucam, da? Ne cream noi regulile jocului. Eram creatoare de joc, copii creatori de joc eram. Aveam câteva elemente și cu acele elemente trebuia să ne creăm un joc. Dar dacă ni se dădea un joc, stăteam singuri, pe fotoliu, fără interacțiune cu alți copii, ne uitam la telefon și consumam jocul. Când ești mai creativ? Logic că atunci când ești creator și nu când ești consumator. Deci, să concludem un pic așa, ar fi important ca părinții să, în primul rând, să se joace cu copiii, Da, deci să participe și ei la joc și Da. să-i impulsioneze să se joace. Și în al doilea rând, eu văd esențial faptul că să căutăm să dăm copiilor niște jocuri mai simple sau niște elemente cu care să-și poată crea propriul joc. Și nu neapărat să le dăm jocuri cât mai complexe, cât mai complicate, cât mai sofisticate. Uite, dacă există junk food, eu aș spune că există și junk joc, junk game. Pentru că, da, cu elemente simple, tu poți să creezi un joc foarte complicat. Poți să fii la campionatul mondial din 1972, cum eram noi, sau tu poți să te duci în spațiu dacă vrei, îți faci din peturi, îți faci o navă spațială. Deci da, jocul poate să fie oricât de complicat, dar să fie complicat de copil, să fie complicat gata, adică gata făcut și nu mai am nimic de adăugat la el. Că deja s-au gândit alții, l-au creat alții, au fost alții creatori, eu sunt doar consumator. Continuând pe tema asta cu creativitatea, și în special la copii, noi am mai discutat anterior despre legătura între curiozitate și creativitate. Pentru a ține creativitatea aprinsă, trebuie de asemenea să-i inspirăm să fie și curioși. Nu atunci când întreabă ceva să îi tăiem și să le zicem: ah, nu înțelegi nimic, ești prea mic, asta nu te interesează, asta nu e pentru tine. Deci, cum facem să le dezvoltăm și curiozitatea în același timp, atunci când ei întreabă, când sunt curioși, că atunci când sunt mici vor să învețe de toate, deci pun întrebări multe. Exact. Cum facem să-i susținem în această fază a vieții? Chiar și curiozitatea poate să fie stimulată. Și există foarte multe feluri de a stimula curiozitatea. De exemplu, nu pot să mă dau exemplu decât pe mine, că eu sunt universul meu. Eu, când lucram cu copiii mici sunt un învățător foarte bun pentru un pedagog, pentru că tu trebuie să le găsești copiilor soluții și modalități de a vorbi pe limba lor și de a-i face să fie curioși. Și eu îmi începeam cursurile de scriere creativă, de poveste, că la ei nu erau de scriere, că sunt foarte mici, nu știu să scrie, erau de storytelling, de arta povestirii. Le luam o cutie foarte mare, foarte frumoasă, o decoram cu tot felul de lucruri. În interiorul cutiei puneam de fiecare dată altceva și începeam ea să vedem ce este înăuntru în cutie. Câteodată le puneam o înregistrare de pe telefon când inventam povești împreună cu ei despre Grinch, de exemplu. Mă prosteam eu că sunt Grinch, îmi înregistram vocea pe telefon și veneam cu cutia și Grinch le zicea lor ceva acolo, dar nu-l vedeau. Era ascuns într-o cutie foarte mare. Toată lumea vrea să vadă ce e acolo în cutia Pandorei, da? Copilul când te întreabă de ce mama asta, de ce mama asta,
El îți deschide tot o cutie a Pandorei. El știe instinctiv că tu, creierul tău, este o cutie a Pandorei pentru el. Tu ai o grămadă de răspunsuri, el n-are, el acum le învață. Și atunci trebuie să-i privim cu foarte multă compasiune în momentul în care ei ne întreabă: dar de ce asta? Dar de ce asta? Dar de ce asta? Pentru că ei ce fac? Ei accesează cutia Pandorei. Ei știu că noi știm mult mai multe lucruri decât ei. Și este adevărat, știm mult mai multe lucruri decât ei, pentru că am experimentat foarte multe lucruri în viața asta până să avem pe ei. Și atunci le oferim și lor din experiența noastră. Curiozitatea este înnăscută la oameni. Nu numai la oameni, dacă ai pisici prin casă, îți dai seama că o pisică în momentul în care vede o cutie e nebunită să intre să vadă ce e acolo. Așa sunt și copiii mici, ca și pisicile. Sunt înnebuniți să intre să vadă ce este în cutie. De aceea când le aduci ceva la lecție, un plic de la Moș Crăciun cu o scrisoare, hai să deschidem scrisoarea. Păi în momentul în care deschizi plicul acela, toată lumea este cu ochii ca cepele, să vedem ce a scris, ce a zis, ce a făcut. Le aduce o cutie frumos decorată cu ceva înăuntru, imediat copiii oare ce este înăuntru în cutia respectivă. Și uneori este mai frumoasă starea asta de curiozitate, de a nu ști încă ce este înăuntru, decât starea cea de după când ai aflat că e asta. Ok, câteodată te satisface ce găsești acolo, câteodată nu, dar starea asta de dinainte este foarte, foarte importantă și starea asta este un moment de captare a atenției, că noi trebuie să le captăm atenția tot timpul sau ei ne captează nouă atenția, întrebându-ne diverse lucruri sau făcând anumite lucruri care poate nouă nu ne plac, dar este modalitatea lor de a ne capta atenția, de a zice: hei, mama, sunt și eu aici, vreau să... Sau chiar și un profesor are diverse situații când ai 25 de elevi în clasă, te apleci asupra unui copil sau asupra altui copil și mai ai 3 copii care ar vrea și ei să-ți câștige atenția și atunci unii îți câștigă atenția că au achizițiile toate învățate, știu să vorbească frumos, să ridice mâna, să întrebe și așa. Alții să atragă atenția într-un mod mai brutal și mai brusc, poate trântește ceva, poate pentru că el atâta știe la momentul respectiv și trebuie să îl privim cu foarte multă compasiune și să-i spunem: ok, așa nu, așa da. Adică noi îi învățăm pe copii, ei sunt curioși și au acces la cutia noastră a Pandorei. Deci, în consecință, părinții, chiar dacă poate sunt obosiți, poate dacă sunt stresați și așa mai departe, trebuie să-și ia răbdare, Da. să se joace cu copiii și să le explice atunci când copiii, din curiozitate, întreabă lucruri. Da. Să le explice cu calm. Da. Trebuie să fii bucuros când un copil te întreabă. Eu sunt foarte bucuroasă când... Eu am copii de clasa 1, dar și în clasa pregătitoare noi am avut foarte multe discuții. Le-a plăcut foarte tare toate discuțiile pe care le-am avut despre univers, despre planete. Și eram foarte bucuroasă când mă întrebau lucruri și eu puteam să le răspund. E o fericire să te întrebe copilul lucruri și tu să poți să-i răspunzi. Este modalitatea ta de a da ceva mai departe, de a transmite informația pe care tu o știi. Nu numai informația, cunoștințele, experiențele, totul se poate transmite, dar să-i transmiți într-un mod cât mai omenesc, cu putință, cu cât mai multă emoție, cu cât mai mult sentiment. Și dacă reușești să faci lucrul ăsta, atunci copiii vor deveni curioși. Și în momentul în care un copil își dă seama că nu mai are ce să te întrebe, pentru că am și copii mari, da? Am crescut și 2 fete, da? Acum că-s mari și au terminat și facultatea, nu mă mai întreabă atât de multe lucruri. Am ajuns să le întreb eu pe ele foarte multe lucruri. Dar atâta timp cât copilul te întreabă, mai are ceva de învățat de la tine. Când copilul nu te mai întreabă nimic, atunci este un semn că nu prea mai are ce să învețe de la tine și poți să începi să-l întrebi tu lucruri noi, pentru că la un moment dat generațiile n-ar trebui să fie în conflict, ar trebui să fie într-o cooperare permanentă și
să ne dăm seama ca părinți că noi până aici am putut să spunem, de aici încolo copilul și-a luat zborul și are drumul lui și informațiile lui deja dobândite prin forțele proprii, să facem o punte între și să zicem ok, din ce ai învățat tu, spune-mi și mie, pentru că eu totuși până la sfârșitul vieții am să-ți spun, știi ce, din experiența mea de viață. Deci ce avem noi în plus față de copii la orice vârstă ca părinți este experiența de viață, adică egal înțelepciune. De aici pot copiii să se adapte, cadă la un izvor, da? Așa. Nu seacă niciodată, însă uneori putem să devenim depășiți, putem să nu mai ținem pasul cu toate informațiile, putem să nu mai ținem pasul cu vremurile și atunci să ne raportăm la schimbul acesta frumos și fluid între generații. Și chiar pot să spun un secret că sunt lucruri pe care și eu le învăț de la copiii mei, chiar în clasa 1 fiind. Pentru că, uite, am un copil pasionat de pescuit. Eu nu sunt pasionată de pescuit, nici nu cunosc foarte multe specii de pești, dar de la acest copil am învățat foarte multe lucruri legate de pescuit, cum trebuie să faci, când trebuie să te duci, ce fel de pești au dispărut, ce fel de pești sunt pe cale de dispariție și așa mai departe. Deci, de la orice om, la orice vârstă ai de învățat, fiecare om are pasiunile lui, cercul lui de interes și atunci putem învăța unii de la alții fără să avem sentimentul acela de superioritate. Nu înseamnă că dacă suntem părinți, suntem deținătorii adevărului absolut. Da, dar nici invers. Adică nici invers, bineînțeles. Nici dacă suntem copii, nu mai avem absolut nimic de învățat de la părinții noștri, chiar dacă părinții noștri au trăit într-o altă epocă. Da? Corect. Aici ar trebui să fie un pic de înțelepciune. Exact, din partea amândurora. Ceva mai avem de învățat și de la ei. Măcar din când în când tot mai avem câte ceva de învățat. Pentru că raportul ăsta rămâne de vârstă. Exact. Da. El rămâne. Mai spus înainte, experiența rămâne. Experiența rămâne, da. Eu am învățat foarte multe lucruri de la bunica mea, de exemplu. Foarte multe lucruri legate de gospodărie am învățat de la bunica mea, pentru că bunica mea a trăit într-o epocă în care a fi gospodină pentru o femeie era țelul suprem. Și atunci bunica mea știa foarte multe trucuri și lucruri legate de gospodărie și cum să gătești, cum să îți organizezi casa și așa mai departe, și am învățat multe lucruri de la ea. Ne apropiem așa încet de sfârșitul înregistrării și chiar asta vreau să te întreb despre activitatea practică și creativitatea practică. Că noi am vorbit și despre joc, care este o chestie practică în principiu, dar mai mult la nivel de povești, la nivel de creativitate, la nivel de copii așa mai mici. Și vreau să te întreb cum e cu activitatea practică, adică și dacă un copil performează o activitate practică, învață ceva de la ea și probabil că poate să și îmbunătățească activitatea respectivă. Și acolo își folosește creativitatea. Cum vezi tu chestia asta? Cred că peste tot ne folosim creativitatea și chiar și în activitățile practice. Pentru că fiecare om are stilul lui de a face lucrurile și unii oameni le fac mai eficient și mai bine și sunt inovatori și creativi, iar alți oameni merg mai mult pe lucrurile pe care le învață de la alții. Creativitatea, și este o idee care mi-a venit chiar în momentul ăsta, cred că are foarte mare legătură cu stima de sine și cu faptul că tu îți dai ție voie să fii creativ. Tu îți dai ție voie să faci un lucru nou și nu te temi de judecata celor care, să zicem, că vor vedea lucrul respectiv. Mari creatori, pictori, da? Au fost un Picasso, de exemplu. Nu-i păsa deloc de ceilalți. Van Gogh, am vizitat expoziția lui. Nu-i păsa deloc de ceilalți. Nu a vândut un tablou în toată viața lui și acum tablourile se vând cu milioane de euro, probabil. Nu știu exact cu cât se vinde un tablou de-a lui. El știa că este creativ. El știa că dacă lui îi place ceea ce a creat, este suficient. Un fel de I am enough.
Așa gândesc oamenii care sunt cu adevărat creativi. Da, îmi place activitatea pe care o fac, îmi place să scriu, îmi place să pictez lucrul acesta, îmi place să fac acest podcast. Ok, înseamnă că sunt creativ. Dacă îmi place mie, este suficient. Probabil că oamenilor care sunt ca și mine le va plăcea. Dacă nu le va plăcea, asta nu mai este problema mea. Eu îmi dau voie să mă joc și să fiu creativ. În orice poți să fii creativ. Da? Chiar și la nivel, cum ai spus tu, creativitatea asta practică, pragmatică. Da? Poți să faci, dacă ești croitor, poți să faci o fustă altfel, poți să inventezi un guler, poți să inventezi o haină nouă care n-a mai fost până acum. Și e practică, poți să inventezi și ceva practic, da? Poate că cel care a inventat și a fost creativ încălzirea în pardoseală a fost un om practic, da? Să am căldură la picioare, să îmi fie bine, să fie practic. Da? Cel care a inventat mașina de spălat a fost un om practic. De ce să-mi spăl eu cu mâna mea când poate să facă lucrul ăsta altcineva? O face mașina de spălat. Și atunci, pentru copii, cât de importantă este și această activitate practică, că ei învață, ei poate desenează, pictează, fac liniuțe, spun povești, dar activitatea practică, mie mi se pare că este uneori neglijată. La ce te referi? Dă-mi un exemplu de activitate practică. De exemplu, nu știu, ora de lucrat în grădină sau de gătit, de ce nu? Da, este foarte bine să faci astfel de activități practice. Sunt binevenite și ele, mai ales că oamenii mici, copiii, au un simț tactil foarte dezvoltat. Prima formă de cunoaștere a lumii este prin acest simț tactil. Noi așa venim în lume. Noi nu vedem în primele zile. Și atunci simțim totul prin acest simț tactil. Și acest simț tactil ne ajută foarte mult în activitățile noastre practice. Și de ce nu putem să fim creativi și acolo? Putem să ne facem grădina într-un stil creativ, putem să ne aranjăm dulapul într-un stil creativ, putem să ne aranjăm penarul într-un stil creativ, putem să ne aranjăm camera creativ și da, are și o utilitate practică, dar are și creativitate. Are și rolul de a dezvolta aceste abilități tactile sau, da, la copii. Exact, scrisul, prima dată, se dezvoltă în mână, în uniunea dintre creion și degete. Eu am clasa 1 acum și asta le spun copiilor. Ca să reușești să scrii, trebuie să te antrenezi pentru scris. Scrisul nu vine că ai scris litera A de 3 ori. Scrisul literei A vine după ce ai scris litera A poate de 100 de ori. Iar scrisul personalizat al literei A, unde tu îți pui amprenta ta, vine după ce ai scris litera aia poate de 1000 de ori. Da. Și asta este o activitate practică, practic. Dar nu este doar o activitate practică, că nimic din ce facem noi nu este doar practic, nu este doar intelectual, nu este doar emoțional, ci este un melanj, o înlănțuire foarte strânsă între toate aceste procese care se petrec în creier și chimia de acolo pe care încă n-am descoperit-o, nu știm exact ce e cu creierul nostru în totalitate. Da? Dar eu văd holistic, ca și tine, lucrurile astea. Nu pot să spun că ceva este mai important decât altceva, ci doar trebuie să păstrăm o măsură și un echilibru în toate. Acum că, într-adevăr, ne-am apropiat de sfârșit, poți cumva sumariza ce ar fi important pentru părinți să știe despre creativitate și cum își pot ajuta în câteva, nu știu, cu câteva idei copii să rămână creativi? În primul rând, aș vrea să le spun că această creativitate eu cred că este înnăscută, este în ADN-ul nostru. Ea poate fi cultivată din moment ce există acolo ca sămânță. Jocul este foarte important și cu elemente puține, astfel încât să ne punem imaginația la contribuție și nu jocul gata făcut, adică nu junk game, ci jocul acela adevărat,
da? Și să interacționeze foarte mult cu ei, să învețe unul de la celălalt, pentru că poți învăța și de la un copil mic lucruri. El vine în lume cu o amprentă unică, vine cu amprenta lui și dacă îl vezi și dacă îl studiezi suficient, ai ceva de învățat și de la el. El are multe lucruri de învățat de la tine, părinte, dar și tu ai de învățat foarte multe lucruri de la el. Deci să se joace cât mai mult, să-i stimuleze creativitatea prin faptul de a-l scoate din zona de confort. Da, părinți, scoateți-vă copiii din zona de confort. Ieșiți și voi din zona de confort. În primul rând. Da, și atunci copiii vor fi foarte creativi. Că dacă îi dai un telefon și zici, lasă-mă în pace, eu am treaba mea, tu ai treaba ta cu telefonul respectiv, atunci l-ai lăsat în zona de confort pe copil, tu ești în zona ta de confort și s-a terminat tot. Folosiți-vă emoțiile într-un mod constructiv și creativ, da? Vezi ce-ți spune o emoție, stai un pic cu ea, stai cu furia ta să vezi ce-ți spune ea, că dacă stai un pic cu ea, imediat afli și răspunsul. Dacă te năpustești imediat asupra situației, atunci nu mai afli ce a vrut să-ți spună furia, ce a vrut să-ți spună tristețea, ce a vrut să-ți spună frica, da? Potențiază toate sentimentele pozitive, dar nu te feri de cele negative, pentru că e mai bine copilul să vadă furia în mediul tău protejat acasă decât să o vadă prima oară la 20 de ani la șeful, că tu l-ai ținut într-un borcan de sticlă. Și atunci, inteligența, cu imaginația, cu creativitatea, cu emoțiile, cu disponibilitatea noastră sufletească, toate la un loc, cu jocul, toate la un loc ne vor duce în starea de a fi creativi. Cam asta ar fi. Esența este că toți suntem creativi, Da. Iar modul în care ne folosim creativitatea ne face unici, înțeleg eu. Da, și dacă o cultivăm, e ca o floare pe care o dăm în fiecare zi, dacă o cultivăm și nu o lăsăm să moară, creativitatea noastră va înflori. Cam asta. Nu pot decât să îți dau dreptate. Și acum am o întrebare capcană pentru tine. Cum este cu povestea e în ADN? Povestea în ADN nu este un proiect pe care eu l-am uitat. Doar că mi-am dorit să îmbrățișez această meserie de profesor pentru copii mici, pentru că îmi place să lucrez la temelie, bineînțeles, la fundație. Și doresc să reiau cât de curând aceste cursuri, doresc să reiau povestea în ADN și să-i ajut pe oameni să fie cât de creativi pot ei. Însă asta pe de o parte și pe de altă parte îmi doresc să-mi dau și mie timp și răgaz și să-mi găsesc resursele interioare, să îmi cultiv și eu creativitatea și eu am de făcut temele mele, astfel încât să reușesc să mai scriu povești pentru copii, să-mi termin romanul la care lucrez de foarte multă vreme și de ce nu să mai țin niște cursuri de scriere creativă și să mă distrez dacă se poate. Deci cam asta ar fi povestea e în ADN. Sunt la o vârstă ca și tine în care copiii au plecat, i-am ajutat, au devenit maturi, i-am educat și acum m-am întors la copilul meu interior pe care vreau să-l mulțumesc acum cu îndeletniciri care îmi plac și pe care le fac din pasiune. Nu contează, ca și Van Gogh, cum spunea, nu contează dacă acum cărțile pe care le scriu devin bestsellerul sau nu. Contează să le scriu. Bucuria de a crea lumea aceea, de a face lucrurile. Exact. Cam asta ar fi. Creativitatea înseamnă și multă libertate, dar și discernământ, pentru că nu vrem cu creativitatea noastră să distrugem ceva. Așa este. Dar asta nu depinde numai de creativitate, ci de cum este folosită creativitatea sau obiectele care rezultă din creativitate în final. Da, exact. Melania, dragă, din păcate a sosit timpul să încheiem înregistrarea.
Îți mulțumesc tare mult pentru că mulțumesc ai și eu, Dia. răspuns afirmativ invitației mele. Eu sunt convinsă că noi o să ne mai întâlnim, dacă nu neapărat într-un alt podcast pe alte teme, măcar să scriem ceva împreună din poveștile noastre din ADN. Eu îți mulțumesc și îți doresc mult succes cu toate proiectele pe care le ai în lucru și Mulțumesc. da, ținem legătura. Da, ținem legătura. Bine, pe Iar, curând! iar pentru voi, cei care ne-ați urmărit în acest podcast, vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de noi. Sper că v-am umplut această oră cu lucruri interesante, mai ales pentru părinții care au copii acum în dezvoltare și pe care, așa cum pot și cum îi duce pe ei pasiunea și inspirația, să le aplice în viața lor. Dacă aveți interes în cursurile de scriere creativă ale Melaniei, vă las la sfârșitul înregistrării un cadru cu datele de contact. În rest, aveți grijă de voi și de-abia vă aștept la următorul episod al podcastului nostru. Vă mulțumesc mult de tot și pe curând!